Salutare tuturor, eu sunt Dragoș și azi vom filma un joc. Joc cu zombie. Nu știu exact cum se numește, că am uitat numele. Drăguțe! Dar până acolo mai am. Așa, să începem. Trebuie să facem benzinărie. Prima benzinărie, din păcate. Opa. Și astăzi avem... Are cu motorina, pavucele și poate la foc. Cine știe jocul, bineînțeles ce urcă, ce se întâmplă în joc. Nu, la foc! Du-te! Haide, du-te! Pe aproape. Vom filma nu foarte mult, dar nu. Și la asta, cum a fost acces, nu voi filma mult, fiindcă chiar n-am timp. Fiindcă sunt la același zi, una după alta. Vreau să recuperez ce am pierdut. Ui! Cred că am fost mai mult, da. Să vedem. Rezervorul. Da, rezervor am nevoie. Poți face pușca? Nu, n-am voie. Nu am destul bani. Mai pot face ceva? Da. Roțile. Bun. Să începem. Du-te! Oh! Avea frumos. Hai, du-te! Hai! Da, hai! Nu cred! Mai bine nu pierdam ziua. Ziua 11. Serios, bă! Așa. Bun. Eu nu sunt prea bun la jocul ăsta, că și eu sunt începător, dar nu. Am jucat și una, două, poate trei ture, două. Hai! Mor zombie! Nu mai aveam. Un pic mai aveam. Să vedem. Motor. Roata. N-am luat-o. Ce pe-am? Nu pot. Nu trebuie să mai fac. Ce fac? Mereu fac asta. Haide. Crezi că nu prea vorbesc, dar ești atât de concentrat că nu văd aici. Așa. Nu la foc! E tare când e foc să-mi bag piciorul. Tare.
Nu cred că e asta. Am depășit recordul mondial. Am depășit. Da. Ce-ți fac? Ventilatorul cu cola mai repede. Nu mai pun nimic. Da. Haide. Tu nu ești în repede, nu fac asta. Ui, bă, da, băi. Durează mai mult. Hai că mai filmez turile. Și-am zis că nu pot filma mult. Hai, du-te! Că am întâlnit, mai am depășesc recordul. Poate ajung la benzinărie. Eu trebuie să ajung la cealaltă benzinărie, cealaltă oprire. Bă, dar du-te! Pac. Scuzați. Du-te. Am consumat motorină. Ce v-am zis? Du-te. Și uite, la fi. Na. Hai mai încotură. Ultima. Deci asta așa? N-am știut ce era. Așa, acum e mai șmecher. Scuzați de violență. Hai că poate de data asta nu știu la benzinărie. Așa deja eram data trecută. Du-te. Da. Ați ajuns la benzinărie. Du-te. Benzinăria. Du-te. Haide. Mai puțin. Scuzați, mi-am scăpat telefonul. Nu-i nimic. Vreau să... Și... Ce-am făcut? Cred că mi-am dat la cealaltă. Go, să vedem. Ce prostus! Să-mi bat piciorul. Ce să dau? Ce prostus să-mi bat piciorul. Hai să ajung. Ce prostus. Să-mi dai piciorul. Hai că nu am motorat. Nu e foc. Nu știu ce mi s-a întâmplat. Du-te. Aveam un pic. Hai să mi rângez rezervorul. Că poate așa ajung. Haide. Hai să ne arătăm. Haide. Fără gură. Da, am ajuns. Da. Și cam atât cu acest episod. Ciao!